Bună ziua și bine ați venit la un nou video cu Dragonul. Astăzi o să facem tot Geometry Dash World Payload. On best mode. O, da, ca informație, să știți că World-ul e mai mult ca antrenament decât ca joc. Wow, cred că am sărit pe Sayers. Oricum, da, mi se pare ușor, stai, era cât face să ratezi front like. Ok, da, chiar, aștept puțin sau puteți să puneți pauză, să dați like și subscribe. Nu chiar acum, dacă vă place. Sper că vă place. Nu s-a întâmplat bine. Da, ați văzut mare parte. Oricum e destul de buguit asta. Poate îl facem pe calculator și era mai ușor. Da, nu contează. Muzică pentru urechile mele. De fapt, muzica pentru urechile mele este cândva Dragonul de pe Minecraft. Nu contează. Ce se întâmplă cu mine? Bine, sunt tratat și toată lumea pune, am pus. Bun, și acum am revenit. Poate mă greșesc eu o dată de 2 ori. Da, chiar. Ce fair sunt.
mai am 5 minute. Hai, tata, da, hai, te rog. Zi. Oricum, mai sunt, da, 5 minute, cum am zis. Zi. O să revin eu la acolo. Sau și ce nu, mai facem că e, nu știu, Amber să preferăm. Oh, yeah. Calmant. Ce mai ușor de făcut e... Cred că Monster de Show. Glumesc. Pentru mine ușor. Mamă, rău. Și v-am zis că-l urăsc. Bro, urăsc bug-ul ăsta. Știi ce? Eu nu-l mai fac. Trecem direct la Monster de Show. Și acum o să facem un bug. Iar acum, pentru că sunt de treabă, îl fac și fără bug. Ok, păi nu dura foarte mult. Uite, merg. Hide and seek. Da, nu m-am pregătit. Sunt prost. Da. L-ați văzut pe Illusion. Să jucați. Bine, o să-l termin pe ăsta. E aproape auto, așa că, da, se ia coinul efectiv automat. Eu nu am muzică pe el. E aproape automat. Eu am reușit să-l fac. E foarte easy, de fapt. Cei care zic... De fapt, cei care se uită la tutorialul ăsta, ori sunt abonați și sunt tip de treabă și vor să se uite la mine și să-mi dea like, ori pur și simplu nu știu Geometry Dash. Nu știu Geometry Dash. Păi vă învăț eu. Singurul lucru care trebuie să știți e să aveți răbdare. Nu vă enervați că nu vă iese, ci pur și simplu stați calmi că o să vă iasă. Nu știu câte atempuri, dar o să vă iasă. Vă sugerez să începeți mai întâi cu light-ul, apoi nu, mai întâi world-ul, apoi light-ul și apoi sub-zero și apoi ultimul. Și dacă puteți să vă cumpărați, apoi încercați, evident că
originalul. Adică, na. Ba, am și uitat. Ok. Eu am fost Dragonul și ne revedem pe data aviatoare. Pa, pa!